Da, am emoții foarte mari. Dragi vicoveni, vreau în primul rând să îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru această victorie din seara aceasta. Iar al doilea, sunteți voi care ați învins. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi în campania aceasta, ați avut încredere în noi și am putut să reușim la Vicov, după 28 de ani, să aducem Vicovul spre Occident și să scăpăm de PSD! Dragi vicoveni, deci încă o dată vreau să zic așa, ca Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți care ați fost alături de mine. Amin. Și vă rog să aveți încredere în continuare. Și aș dori ca Dumnezeu să binecuvinteze întreg Vicovul de sus. Amin. Să fim o localitate prosperă, să fim o localitate fruntașă în tot ceea ce trebuie, să fim cel mai frumos oraș din Suceava de aici. Suntem bucovineni și trebuie să dovedim asta. Eu vă mulțumesc pentru încrederea acordată și vă promit că n-am să vă dezamăgesc. Doamne ajută! Îi dau un pic și domnului Mitică, deputatul Mitică Mihalescu, care a fost alături de mine. Mai sunt aici toți, ați putea vorbi aici, dar nu încăpem. Bună seara! Mă bucur, felicitări, domnul primar. În primul rând, felicitări dumneavoastră pentru cei care ați muncit. Chiar ceea ce a fost în Vicovul ăsta, și eu sunt șef de colegiu și lupt de mult pentru a schimba ceva. Și seara asta e a doua bucurie, am câștigat la Răzăuț, am schimbat sistemul mafiot. Același lucru se schimbă și la Vicov de sus. Mulțumesc mult, mult, dumneavoastră sunteți cei care ați învins și mulțumim și pe această cale și domnului președinte Gheorghe Flutur, mulțumim tuturor, domnul Jurable și absolut toată lumea care a luptat aici, echipa toată, nu putem aminti seara asta. Felicitări încă o dată și asta ne va angaja la o responsabilitate, nu va fi ușor. Să știți că ceea ce s-a promis în campanie se va face și de acum trebuie să trecem la muncă. Doamne ajută, multă sănătate! Victorie! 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 Victorie!